Între timp, la Cartoon Network, titanii sunt ocupați cu preluarea controlului, cu pregătirea noilor episoade și a noului film și, desigur, cu probleme. Uitați episodul! Noi suntem șefii și totul va fi numai despre noi pe Cartoon Network. Spune-le când, amice! Haideți, tineri titani, la putere! Astăzi, de la ora 14:40, numai la Cartoon Network! Nu e ușor să fii profesor. Trebuie să organizezi excursii, cursuri de artă, să educi animale, să spui povești și să te confrunți cu drame neașteptate. De aceea îl numesc pe șef profesorul anului. Ce? Află cum se descurcă în grădinița dramei totale. Mâine de la ora 20:35 la Cartoon Network. Înțezi. Hei, prieteni, fiți atenți! Boomerang devine Cartoonito! Îmi place. Vor veni toți prietenii voștri buni! Aici? Și se vor alătura și mulți alți prieteni! Adică pot să merg și eu? Toată lumea e invitată la petrecere! Deci pregătiți-vă pentru momentul în care Boomerang devine Cartoonito! Pe 18 martie! Gata? Sunt mereu gata!